Nu te filmezi la cap, dă-i. Băga-nea pula mea, cu și vecii vecii. Bă. Gata, dracu. Acolo, dă-i mă, ăla-i. Ce dă-ți ăla? Gata mă, atâta, atâta. Dă-i mă fază lungă. La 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 la. Da. Ăla e dat. Hai mă, arde-l. Vrei să mă lovești? Da, vrei să o reparti. Bă, mai dă-mă colțul ăla la roată acolo. Aici? Nu mă, mai zi. mai înapoi, mai puțin. Acolo, îmi dai să prins, așa. Ăla e, mă. Ăla e, gata. Vrei să o fac rotundă? Da, rotundă să fie. Dai cu niște chip după aia? Gata, bă, gata, bă. Și eu îmi dau cu șpreș. Gata, liniște. Gata că ai făcut-o cu semicel. Gata, bă, disperatule. Hai să-mi sugeți pula. Hai mă, bagă aici. Bagă, dai și ce să fac așa frumos. Nu, bă, tu ești prost la capăt să rupe roata.